La sărbătoarea Mierii de la Blaj, din inima Transilvaniei, am avut ocazia să stăm de vorbă cu doamna dr. Fani Hadjina, cercetător științific la Institutul Dimitra din Grecia, institut care se ocupă cu studiul animalelor și, bineînțeles, al albinelor. Am stat de vorbă despre tradiția creșterii albinelor, dar și despre problemele actuale ale apiculturii, despre importanța conservării raselor locale de albine. Vă invităm așadar la un dialog extrem de interesant, credem, pentru toți cei care sunt interesați de universul fascinant al albinelor, pentru că trebuie să conștientizăm că albinele sunt responsabile de polenizare și, prin urmare, de alimentația noastră de zi cu zi, pe lângă faptul că ne dăruiesc aceste apicole atât de bune pentru sănătatea noastră. Mă numesc Fani Hadjina, vin din Grecia și sunt de profesie biolog, iar de când am început să lucrez, am lucrat doar cu albinele melifere. Mi-am susținut doctoratul cu o disertație despre comportamentul albinelor în procesul polenizării, căci mă interesează mult această interacțiune a albinelor cu mediul. Apoi am continuat să o studiez și după doctorat. Când am absolvit universitatea, nu știam exact ce o să fac. Tocmai atunci, tatăl meu începuse să se ocupe de câteva colonii de albine. Uimitor este faptul că exact atunci mulți oameni se apucaseră de apicultură pentru un venit suplimentar. Era chiar înainte de criza economică. Prin urmare, numărul albinelor melifere din Grecia a crescut foarte mult, dar stupăritul nu e ceva nou pentru noi, căci e o tradiție veche și importantă. Grecii creșteau albine încă din antichitate. Putem citi în scrierile lui Aristotel cum se credea că sunt organizate coloniile de albine, cum se comportau albinele, ce boli aveau, cine conducea comportamentul albinelor. Aici, vechii greci au greșit puțin. Ei credeau că albinele sunt conduse de un rege, dar, de fapt, este vorba despre o regină. Totuși, știau că erau conduse de o singură ființă, de un singur conducător. La noi, la greci, stupăritul este cu adevărat o tradiție îndelungată. Putem vedea albine chiar și pe vechile monede. Ceea ce am observat eu este că existau felurite tipuri de stup tradiționali, care erau diferiți în funcție de regiunile Greciei. În nord erau așa numitele schip, coșuri împletite din paie. Iar în sud, stupii erau într-o formă de cilindru sau, altfel spus, schipuri verticale făcute din lut. În multe zone din țara noastră se fac săpături arheologice și sunt scoși la lumină asemenea stupi străvechi, care sunt foarte bine păstrați. Pentru noi este o tradiție îndelungată așadar, iar oamenii simt că asta trebuie să facă, să crească albine pentru a se integra în natură. În zilele noastre, numărul apicultorilor a crescut, de asemenea a crescut numărul coloniilor de albine. Cred că Grecia concurează cu Ungaria pentru titlul de cei mai mulți apicultori pe kilometru pătrat. De asemenea, avem o producție importantă de miere, dar nu suntem pe primul loc, pentru că nu suntem o țară mare. Însă, acest lucru mă determină să spun de ce este apicultura, totuși, atât de importantă pentru noi. Când tatăl meu a început să crească albine, mi-a zis: știi, asta este foarte important pentru agricultura și pentru economia noastră națională. Tu ești biolog, de ce nu lucrezi cu albinele? Ne-ai ajuta chiar și pe noi, aici, în sat. Mi-am zis că este o idee foarte bună, așa am început să studiez albinele, în stupii tatălui meu. Mi-am făcut apoi doctoratul despre polenizare. Dar, în instituțiile publice, precum cea în care lucrez eu, nevoile apicultorilor sunt cele care îți indică în ce domenii ar trebui să te concentrezi în munca ta. De aceea, eu acum nu lucrez în domeniul polenizării, ci studiez efectele pesticidelor asupra albinelor. Acest lucru mă obligă, evident, să studiez comportamentul albinelor, comportamentul lor în natură, precum și efectele pesticidelor
albinelor asupra corpului lor, deci studiez și fiziologia albinelor. Aceasta este una dintre direcții. Oamenii vor să știe cu adevărat care sunt efectele reale ale pesticidelor, iar acest lucru este important și pentru apicultori. De obicei, numim pesticide produsele fitosanitare, dar pesticide pot fi și chimicalele pe care apicultorii înșiși le pun în stup. Așadar, uneori, eu încerc să mă ocup direct și de această problemă, spunându-le apicultorilor cum și de ce trebuie să fie foarte atenți cu toate chimicalele pe care le folosesc. Un alt subiect important pe care îl studiază instituția în care lucrez este înmulțirea albinelor, exact despre ce am vorbit în prezentarea mea de la această conferință. Cum să le înmulțim și cum să îmbunătățim zestrea genetică a raselor locale de albine, iar apoi cum să ne ocupăm de protejarea acestora. Noi credem că trebuie să înmulțim albinele autohtone, rasele sau populațiile sau subrasele locale, pentru că ele au dovedit că au un înalt grad de adaptabilitate la condițiile locale. Condițiile locale înseamnă disponibilitatea hranei, climatul și schimbările climaterice, iar ele au această maleabilitate, căci trebuie să se adapteze la toate acestea. Apoi este vorba și de dușmanii naturali, de asemenea, de ceea ce s-ar putea numi un management practic. Într-un cuvânt, este vorba de mediul înconjurător în întregime, iar rasele locale se adaptează mai bine decât rasele străine. Instituția în care lucrez eu se numește Institutul de Știință Animalelor, Divizia Apicultură. Recent am devenit directorul institutului. În institut, noi încercăm să păstrăm rasele locale de animale, vaci, oi și albine. Sunt autohtone, sunt speciale și încercăm să le arătăm producătorilor care sunt calitățile fiecăreia dintre aceste rase și subrase. Aceasta este ideea generală. Iar eu, în calitate de director, susțin aceste idei și chiar mai mult, propun noi cercetări. Fiind foarte activă în acest domeniu, mi s-a solicitat să susțin o conferință și aici, la Blaj, în această dimineață, despre conservarea raselor de albine, despre păstrarea raselor locale de albine, căci se fac foarte multe importuri în fiecare țară, bănuiesc că și în România, la fel ca și în Grecia, în Franța și de fapt peste tot, iar apicultorii și producătorii vor să aibă în stoc acele colonii despre care ei cred că sunt cele mai bune pentru producția lor. Însă, noi tindem să pierdem un mare procent din aceste colonii de albine. Probabil, una dintre cauze o reprezintă bolile, dar o altă cauză este tocmai faptul că albinele nu sunt bine adaptate genetic, iar dacă vrem să creștem o nouă generație care să poată avea un material genetic bun, atunci trebuie să o protejăm, să o conservăm. În fiecare țară ar trebui să existe un fel de zone de conservare bine stabilite, în care să păstrăm caracteristicile acestor populații de albine. Despre acest lucru am vorbit astăzi aici. Dacă observăm rasele locale, cu înmulțirea lor și cu păstrarea lor printr-un management adecvat, atunci vedem că în final chiar și efectele pesticidelor pot fi mult diminuate, iar rezistența la boli poate fi mai mare. Deci rezultatul poate însemna mai puține pierderi, o miere de o calitate mai bună, o calitate mai bună a tuturor produselor apicole și, prin urmare, un venit mai mare pentru producători. Știm că subrasele pe care le avem acum în Europa și în alte zone, dar mai ales în Europa, au apărut după perioada glaciară, pentru că în condițiile de atunci, populațiile de albine au fost obligate să trăiască doar în anumite zone, iar apoi aceste populații s-au dezvoltat local, precum în peninsula iberică, în peninsula italiană, în Grecia, în Balcani. Ele au evoluat acolo, separat. Așa au apărut subrasele de astăzi. Desigur, toate sunt Apis mellifera, dar avem și Iberiensis, Carnica, Ligustica, Albina neagră, Mellifera mellifera. În țara mea, dominantă este rasa
Apis mellifera macedonica, care se extinde în nord chiar până în România, dar avem și o altă rasă, Apis mellifera cecropia, care este aproape dispărută, iar în insule avem o specie numită Adami. În prezent încercăm să localizăm populațiile de albine, să creăm zone de conservare și chiar să le înmulțim. Și se pare că populațiile noastre, de exemplu, față de albina siciliană din Sicilia, de albina rutnerii din Malta sau de ligustica, nu sunt diferite doar din punct de vedere al caracteristicilor morfologice. Ligustica este denumită albina de aur, pentru că este un pic mai mare și mai galbenă. Iar în ceea ce privește albinele noastre, macedonica este de un galben foarte deschis, iar cecropica este maro-roșiatică. Sunt unele lucruri pe care oamenii încearcă să le numească ca diferențe, dar ceea ce le face diferite pe albine este modul în care se comportă. Unele au un comportament diferit în roire, cât de repede se reproduc și părăsesc stupul. Unele culeg mai mult, unele sunt mai calme, unele sunt mai agresive, cum este albina Adami, iar apicultorii și le aleg în funcție de comportamentul lor. Este simpatic. La fel se întâmplă în Africa, la fel se întâmplă în Asia. Apoi ajungem să vorbim despre Apis cerana, nu Apis mellifera, ci Apis cerana, care este o albină care trăiește în cavități mici și care este rezistentă la varroa. Acestea sunt de fapt diferențele fundamentale și, dacă nu le protejăm, le vom pierde, pentru că hibridizarea, așa cum am spus la conferința din această dimineață, aduce varietate, dar această varietate nu este stabilă. Avem nevoie de o varietate stabilă, biodiversitate și înmulțire sustenabilă, așa cum am discutat. Desigur, apicultorii pot să-și facă ei singuri înmulțirea și selecția, pentru că unul vrea albine care produc repede populații adulte, pentru că vrea să le separe și să le vândă. Altul vrea să colecteze miere, alții doresc lăptișorul de matcă. Deci trebuie să alegi albinele, reginele și trântorii astfel încât să facă mult puiet ca să obții multă miere sau mult lăptișor de matcă. Acesta este genul de caracteristică pe care pot să o încurajez. Apicultorii sunt interesați de acest lucru, iar noi, oamenii de știință, doar încercăm să-i ajutăm, pentru că este datoria noastră. Dar tot ceea ce facem trebuie să fie în concordanță cu ceea ce mediul ne învață să facem. De aceea vorbim despre sustenabilitate. Toate, înmulțirea, selecția, trebuie să fie sustenabile, pentru că altfel nu le mai ai la următoarea generație în decurs de câțiva ani. Agricultura, astăzi, necesită metode care sunt intensive, dar suntem confruntați aici cu multe probleme. Odată cu intensificarea metodelor din agricultură, avem nevoie de ceea ce se numește Integrated Pest Management, apoi înmulțire sustenabilă. Toate aceste terminologii, care sună complicat, sunt simple de fapt. Ele doar arată că tot ceea ce faci în agricultură trebuie să fie în acord cu mediul. Iar acum se schimbă și clima. Nu se poate ca agricultura să nu fie productivă. Ea trebuie să fie productivă, dar trebuie să fie sănătoasă. În plus, trebuie să ai un management care să-ți asigure un șeptel sănătos, productiv, dar care să genereze și produse de calitate înaltă. Produse de calitate înaltă înseamnă miere, lăptișor de matcă, polen, propolis, venin și ceară. Sunt multe și sunt diferite. Cu un bun management, toate acestea pot avea o calitate foarte bună, pentru că mediul ne oferă o sursă bună. Deci, dacă mergem, ca să zic așa, mână în mână cu mediul înconjurător, putem avea populații sănătoase și productive, un mediu sănătos, animale sănătoase și produse bune. Vorbind despre un mediu sănătos și despre oameni sănătoși, ar trebui să ne amintim mereu că albinele sunt sensibile chiar și la acumularea de dioxid de carbon sau altor chimicale care sunt în atmosferă, a gazelor, a poluării. Datorită faptului că sunt atât de sensibile, le putem folosi, după cum spuneam, la a monitoriza calitatea
calitatea mediului. Ceea ce încercăm, de asemenea, în prezent, este să promovăm conceptul de albinărit urban, apicultura în orașe. Dacă albinele pot trăi în orașe și dacă putem avea mai multe flori și putem avea albine în grădinile noastre, în spațiile publice, pe acoperișuri verzi, dacă am avea albine cât mai aproape de orașe, în orașe chiar, și ele s-ar dezvolta, atunci ar însemna că și noi trăim într-un mediu sănătos, pentru că ele, după cum spuneam, monitorizează calitatea mediului. Tema pesticidelor este un lucru despre care vorbim de generații, dar în ultimii 10 ani, folosirea anumitor familii de pesticide, a substanțelor neurotoxice, precum neonicotinoidele, reprezintă o problemă majoră. Totuși, am reușit, în luna mai a anului trecut, să convingem Parlamentul European să interzică folosirea a 3 tipuri de neonicotinoide. În Franța a fost oprită folosirea tuturor acestora, atât în culturile mari, cât și în culturile mici, dar și în ceea ce privește semințele plantelor. A fost o victorie cu adevărat. Multe organizații, federații și asociații de apicultori, dar și activiști de mediu, luptă de mult timp pentru aceasta și sperăm că fiecare țară să adopte această decizie, fără excepții de la regulă, fără derogări. Este o luptă continuă, atâtea chimicale în atmosferă nu sunt bune pentru albine. Ele le detectează imediat, cum am spus, ele monitorizează foarte bine mediul, dar toate aceste chimicale ajung în final în farfuria noastră, în ceea ce mâncăm zi de zi. Cu cât sunt mai puține chimicale în aer, în atmosferă, dar și în apă, pentru că toate ajung până la urmă în sol, în apă, cu atât vom avea o viață mai bună. Și trebuie să avem o viață mai bună, atât noi, cât și albinele. Aceasta e o luptă pe care o ducem ca oameni de știință, dar și prin intermediul Apimondia, organizația globală a apicultorilor, precum și prin multe, multe alte asociații. Chiar și cei din România sunt foarte activi, iar acesta este un lucru foarte bun, iar eu sunt recunoscătoare că pot colabora cu câțiva dintre ei.